Te auzi. Auzi-o pe asta. Aoleu! Hai să-l vedem pe Cristi când bagă viermele în ac. Frumos așa, cu bălării, cu alea. Iese. Alex, scoate limba. Bravo. Uite și lacul e bun. Cât te uiți, îl vezi. Frumos, nu? Hai că mai revenim și cu alte filmări, că e Belea Mare.